Școala lui Codruț. Șeful ăsta întotdeauna întârzie. Știți bancul ăla cu Codruț? Care? Am o capră și un eduț. Dragii mei, pe ordinea de zi am un singur anunț. Ies la pensie. Dar n-a dat Dumnezeu până acum. De data asta, serios. Nu se poate, nu se poate. Păi și ce ne facem fără tine, șeful? Nu se poate. Asta o să facem. O școală. Școala lui Codruț. Crețule, ai permanent? Nu, șeful, așa sunt eu. Iar ai țipit la coafor? Tu o să dai anunț pe toți copacii, pe toate roțile de mașină, să adunăm cât mai mulți. Șeful, dar nu prea avem buget. Facem un buget cu tine, te băgăm la concurs, te trimitem la România. Au talent. Sigur, șeful, vreți să vă cânt ceva? Iauzi. Știm cu toții că ești castrato. Să nu prind picior de bisică la concurs. Da, deci pe aici, da. Oh, ce bine e să fii șef.